Salutare tuturor! Bine v-am regăsit în cel de-al doilea episod din seria în care vorbim despre importanța relației cu corpul sau importanța relației dintre sănătatea fizică și sănătatea psihică, relație minte-corp, dacă vreți. Dacă în primul episod am vorbit exact despre asta și despre practica experiencierii somatice, episodul ăsta este rândul unei practici poate mult mai comune pentru fiecare dintre noi, ceva cu care suntem mult mai familiarizați, și anume mișcare fizică, sport. Fie că vorbim despre mers, despre făcut sport la sală cu un antrenor, despre practici de alergat, sunt sigură că mulți dintre voi aveți o formă prin care vă mișcați corpul în viața de zi cu zi și noi exact pe asta o să ne concentrăm astăzi. Nu o să vorbim despre performanță, nu o să vorbim despre afecțiuni, o să vorbim mai degrabă despre cum facem mișcare, cum facem sport, astfel încât să ducem o viață mai lungă, mai sănătoasă și preferabil cu mai multe abilități motrice la vârste la care poate vom vrea să ne luăm nepoții în brațe, să zicem. Așa cum știți din primul episod, alături de noi în seria asta sunt prietenii de la Dorna, un brand care a înțeles nevoia purtării acestei conversații și care, dincolo de sănătatea fizică sau sănătatea individuală, dacă aveți curiozitatea să explorați despre ei, o să vedeți că sunt preocupați și despre sănătatea mediului înconjurător și au multe proiecte care vizează lucrul ăsta, care vizează planeta, mediul și cum putem să reducem, poate, impactul negativ pe care îl avem asupra ei. Dar înapoi la ale noastre. Pentru că am nevoie de cineva cu care să povestesc și de la care să învăț despre ce vreau să aflăm astăzi, îl am alături de mine pe colegul meu pentru episodul de azi, Andrei Alexandru Anca. Salutare, Andrei, și îți mulțumesc tare mult că ești aici. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați primit din nou și abia așteptam acest episod. Din nou, exact. Pe Andrei, dacă sunteți curioși, îl mai puteți auzi și în alte episoade din canalul nostru de YouTube, în care vorbește inclusiv despre afecțiuni. Vă foarte încurajez să vedeți episoadele alea înainte de a vedea episodul de astăzi. Dar pentru cei care nu l-au ascultat până acum, sau dacă aveți nevoie de o scurtă recapitulare, vă zic câteva cuvinte despre Andrei. Andrei Alexandru Anca, pe numele lui complet, este fizioterapeut cu specializare, și aici mă uit pe hârtie ca să mă asigur că zic corect, la OMTRO, care e o instituție de prestigiu și în România și la nivel internațional, pentru că e o instituție care e acreditată de IFOMPT. Am zis bine? Ai zis foarte bine. Da, OMTRO vine de la Orthopedic Manual Therapy Romania, iar IFOMPT vine de la International Federation of Orthopedic Manual Therapy. Bun, am înțeles. N-am reținut, îți împărtășesc, îți recunosc, dar am înțeles. Bun, Andrei lucrează cu atleți în scop de recuperare și în scop de creștere a performanței și cu oameni care suferă de dureri musculoscheletale, adică dureri ale mușchilor, ale articulațiilor, dacă vreți, contracturi musculare, nu, dureri de umăr, dureri de spate, ce mai trăim noi în viețile de zi cu zi. Și tocmai de-aia purtăm conversația de astăzi, ca să vedem cum putem să ne construim un ritm, o serie de obiceiuri, o viață, un stil de viață care să scadă numărul dăților în care trăim astfel de afecțiuni. Andrei, de unde pornim subiectul ăsta al stilului de viață sau stilului de mișcare care să ne permită să fim sănătoși, motrici și flexibili la vârste de 70, 80 și poate mai sus? Aș vrea să încep prin a spune în primul rând că astăzi am să citez foarte multe lucruri de pe foaie pentru că sunt destul de multe studii și vreau să mă asigur că ofer informația oamenilor de acasă cât mai precis posibil decât să-mi aduc eu aminte din cap, și anume aș vrea să începem prin următorul lucru. Cu faptul că, deși am precizat și în celelalte episoade că mișcarea e importantă și ne-ar da o valoare foarte mare în viața noastră dacă ar fi să o facem în viața de zi cu zi în mod regulat, aș vrea să introducem și un studiu pe care l-au făcut cei din Statele Unite ale Americii, publicat de JAMA Internal Medicine, și anume, orice cantitate de exercițiu este mai bună decât deloc,
În acest studiu au fost peste 661.000 de adulți de vârstă mijlocie și au fost împărțiți în funcție de cât de mult exercițiu practicau pe săptămână, începând de la niciun exercițiu până la 25 de ore, de 10 ori mai mult decât Ghidul Federal de Sănătate de 150 de minute. Cel mai mare risc de deces prematur a fost indicat în grupul care nu făcea exerciții. Creșterea cantității de exercițiu, doar puțin, rămânând sub marca de 150 de minute sugerată, a redus riscul de deces prematur cu 20%, iar exercițiul exact de 150 de minute pe săptămână a redus acel risc cu 31%. Cu toate acestea, interesant este că această cantitate optimă nu a fost doza sugerată de 150 de minute, ci de 3 ori mai mare. Exercițiul de 450 de minute pe săptămână, adică 7,2 ore, a redus riscul de deces prematur cu 39%. La orice cantitate mai mare de 450 de minute, riscul s-a stabilizat. Mai pe scurt, este importantă activitatea fizică și o să aflăm împreună astăzi, după toate studiile pe care le-am adus astăzi alături de noi, ca să putem să le discutăm, un anumit tip de exercițiu și de practică și componente în care vom intra astăzi în discuții pot crește longevitatea vieții. Tocmai de aceea, astăzi vom vorbi puțin mai diferit despre exerciții, nu în modul în care am vorbit până acum, în scop de recuperare sau în scop de cum să ne simțim cât mai bine în corp, ci în scopul longevității. Noi, Andrei, astăzi o să vorbim despre cum putem să facem un mix care să optimizeze asta, să ne crească cât mai mult și longevitatea și calitatea vieții până la finalul ei. Cu toate astea, însă, din studiul ăsta, ce mi-au eu foarte important, e ideea asta că inclusiv dacă doar merg pe jos, cum spuneam încă din introducerea episodului, inclusiv dacă doar găsesc 1-2 ore pe săptămână în care să fac poate sport monitorizat de un antrenor sau într-un grup de lucru, e considerabil mai bine decât să nu mă mișc deloc. 20% la creșterea doar puțin, mi se pare că e un câștig foarte, foarte mare. E un beneficiu gigantic, adică până și dacă suntem oameni care au animale de companie, câini, spre exemplu, până și a scoate câinele afară sau să alergăm cu câinele afară, ar fi mult mai bine decât dacă n-am face nimic. Ce argument bun să-mi iau câine. Bun. Excelent. Deci avem de la 20% creșterea longevității la puțin mai mult sport decât deloc, până la chiar 39% atunci când ajungem la, practic, o oră de sport în fiecare zi. Absolut. Bun. Noi, în ultima vreme, am crescut durata vieții. Am ajuns să trăim vieți destul de lungi. Întrebarea pe care aș vrea să ți-o adresez eu însă acum este, în ultima treime a vieții, cât de bune mai sunt viețile noastre din punctul ăsta de vedere al mișcării și al sănătății fizice. Cât de mult a crescut calitatea vieții raportat la cât de mult a crescut longevitatea. Cum arată tabloul? Tabloul despre care o să vorbesc, eu în mare parte o să vorbesc în general despre ceea ce au spus atât Peter Attia cât și David Sinclair, care sunt niște doctori cercetători, și pot să mă raportez la unul dintre tablouri în momentul de față, și anume, el a făcut niște tabele și niște acolade, din câte mi-aduc eu bine aminte, în care erau reprezentate două linii. Prima linie era reprezentată, o să o aveți și voi pe ecran ca să nu vă imaginați totul. În prima linie avem pe partea verticală cât de mult avem partea de sănătate, iar pe partea orizontală avem longevitatea vieții. Ok. Deci pe o X am longevitate, pe o Y am calitatea duratei alea de viață, exact, da? Bun. Și ceea ce
ceea ce ne arată liniile respective sunt în felul următor. Prima linie arată cât de mult putem trăi și care ar fi calitatea noastră a vieții dacă de când ne-am naște până în momentul în care am muri n-am face absolut nimic cu viața noastră, adică în scop de exerciții, care arată că este o viață mult mai scăzută față de cum ar arăta dacă am face exerciții, dar asta o să o las pentru puțin mai târziu. Iar cea de-a doua linie pe care el o arată este este rolul tehnologiei în medicină, pentru că la final de viață, spre exemplu, datorită medicinii care a evoluat foarte mult, noi mai putem să tragem de câțiva ani de longevitate, dar asta nu înseamnă că vom avea parte de o calitate a vieții exponențială. Tocmai din cauza faptului că sunt foarte multe persoane care sunt sedentare, dar aici putem să vorbim și de diferite țări, pentru că dacă ne raportăm la o țară sau o națiune care majoritatea oamenilor sunt obezi și nu practică sport, automat o să fie cu totul și cu totul alte statistici. Deci aici depinde totuși de cultura, tradițiile, obiceiurile fiecarei zone sau fiecarei națiuni. Nu e o afirmație care e general valabilă, corect? Da, nu este o afirmație care este în general valabilă. Totul depinde și de zona în care trăim și de locurile în care s-au făcut studiile respective. Dar ținând cont de tot ceea ce se întâmplă în ultima perioadă în lume, calitatea vieții a scăzut exponențial de mult. Ok. Și ce-mi iau eu de aici, Andrei, e că practic ne folosim de resursa asta a tehnologiei sau a medicinei ca să prelungim viața, dar nu e ceva ce corpul nostru ar putea să ducă cu nivelul de sănătate pe care îl are, presupunând că n-am avea acest suport din exterior, corect? Corect, este corect. Adică dacă ne gândim până și la un pacient care, să zicem, la vârsta mijlocie a vieții, care a fost diagnosticat cu cancer și îi se spune că va mai avea X ani de trăit, acei X ani de trăit pot fi și datorită faptului că mai facem diferite tratamente, pentru că nu știm dacă corpul ar putea să o ducă până la capăt fără ajutorul acelor medicamente. Aici, vorbind de medicină, nu medicină tradițională, nu mergem în alte discuții față de tot ceea ce e evidence-based, ca să spun așa. Aici aș mai vrea să mai aduc în discuție un subiect și anume ăla al mindset-ului sau al mentalității și sunt curioasă cum ai observat totul printre oamenii cu care lucrezi, care nu sunt sportivi de performanță eventual. Observ, de exemplu, la părinții mei, care sunt între 55 și 60 de ani, că există mai degrabă o credință, cum că după vârsta de 50 de ani ești cam bătrân, ai cam intrat în perioada de bătrânețe și nu prea mai are sens să te mai uiți la tine ca fiind un om activ, care ar trebui să depună efort, să poată să alerge în continuare sau să ridice greutăți în continuare sau să meargă 20 de kilometri pe zi ca să străbată orașul. Sunt curioasă cum arată asta în practica ta, dacă ai observat-o. Sunt persoane care vin la noi în clinică și în scopul de a se întreține și sunt persoane care poate să varieze vârsta și fie între 40 de ani cu oameni cu copii care vor să ducă o viață mai bună tocmai ca să aibă parte de cât mai mult timp alături de copiilor, să poată să facă lucruri alături de ei și de familia lor, de ce nu? O să supăr câteva persoane cu afirmația asta, dar îmi asum. Eu cred că sunt niște limitări pe care noi ni le impunem, pentru că am avut destui de mulți pacienți care, odată ce au început să se antreneze, fie pe partea de întreținere sau că au fost împinși de la spate, să vadă și ei despre ce e vorba aici, deși poate au fost la început Toma necrediciosul, ei au avut parte de o viață mult mai bună după. Și limitările astea uneori am văzut că sunt impuse și de frica pe care o au ei în cap. Dacă am 50 de ani, sigur îmi rup ceva sau nu mai am eu ce să fac în momentul de față pentru că
oricum tot o să se ducă către rău. Dar este o afirmație falsă și este un mit și mă bucur că ai pus întrebarea asta, pentru că putem să vorbim direct factual cu ceea ce se întâmplă, atâta timp cât omul este supervizat de o persoană de specialitate care poate să vadă că musculatura e în regulă, să zicem, pe partea musculoscheletală. Vorbesc strict de domeniul meu. Să ne asigurăm că nu este într-un oarecare risc, putem să facem foarte multe lucruri. Putem să ajungem cu pacientul inclusiv la partea de performanță, asta în cazul în care asta e și unul din scopurile lui. Pentru că oamenii când vin la noi, vin în general cu scopuri. Scopuri care pleacă de la mă doare, la vreau să mă întrețin și la a început să-mi placă atât de mult, a devenit un stil de viață, nu o să spună cuvintele astea evident, dar îmi dau seama că acolo au ajuns pentru că dacă nu, n-ar mai fi venit. Și am pacienți care fac asta chiar și de 3 ani și am adus o adevărată diferență în viața lor de când eu nu mă ridic acum în slăv, dar vreau să promovez partea de exercițiu și partea de stare de bine în momentul de față. Indiferent de specialist, că sunt eu, că sunt orice alți specialiști. Uite, aici mai am o curiozitate. Vreau să aflu cum arată la tine lucrurile legate de un alt, ceea ce cred eu că e un alt mit, și anume acela că nu poți să ajungi să faci performanță, nu neapărat, nu mă gândesc neapărat la nivelul de performanță, dar nu poți să ajungi să fii foarte bun sportiv, să zicem, dacă te apuci să faci asta la 35-40 de ani, nu o să poți tu să transformi asta într-un stil de viață și să faci antrenamente cu greutăți la sală după vârsta de 50, că n-ai făcut-o de când erai încă mic. Aici mi-ai ridicat-o bine la fileu. Vreau să fac o paralelă. Îmi pare rău că nu am pe nimeni în minte în momentul de față, dar promit că dacă mi-aduc aminte, Vlad o să pună o imagine pe ecran să arătă ăsta a fost sportivul care a făcut diferența. Sau s-a apucat destul de târziu și uite cum a ajuns. Cât de vorbind despre partea personală, dacă sunt eu care vreau în moment de față să mă apuc sau dacă ești tu în momentul de față care vrei să te apuci să faci performanță, în continuare tot aș spune că e o scuză, orice se poate întâmpla, adică în mare parte oamenii cu care eu lucrez depun foarte mult efort tocmai pentru a ajunge la performanțele respective. Dar asta înseamnă foarte multe antrenamente pe lună, ca zic așa, nu pe săptămână neapărat, pentru că variază și în funcție de oboseală, variază și în funcție de poate antrenamentele pe care le faci în paralel, nu pe partea de performanță alături de mine sau de alți specialiști, ca să zicem așa, ci și antrenamentele specifice sportului pe care tu vrei să îl faci mai departe. Deci orice este posibil și mulți sportivi au demonstrat-o că hard work beats talent în mare parte. Acum nu vorbim și de Messi. Messi a combinat și Cristiano Ronaldo au combinat și partea de talent și partea de hard working people. Deci oriunde poți ajunge cu partea de muncă din greu, mai ales dacă o depui pentru corpul tău pe sfera de performance. Mulțumesc tare, tare mult pentru răspuns. Te întreb asta pentru că aud inclusiv în grupul colegilor mei de la dans, care nu sunt sportivi de performanță, toți facem asta amator, dar mai aud lucrul ăsta, că dansăm acum că mai avem 2-3 ani buni și după aia nu o să mai putem să mai fim la fel de rapizi în picioare, la fel de flexibili și așa mai departe. Ca să îți mai pun încă o virgulă, evident cu vârsta trebuie să avem grijă de articulațiile noastre și de musculatură și de tot ceea ce înseamnă componenta musculoscheletală, pentru că în timp, da, dacă nu facem nimic în scopurile astea de viteză, de stabilitate, de etc., evident că se diminuează dacă nu vom lucra la ele. Îți mulțumesc tare, tare mult pentru răspuns aici. Uite, îți propun să ne întoarcem la conceptul ăsta de trăim mai mulți ani, dar nu neapărat mai sănătoși, de unde am și pornit noi. Și sunt curioasă să aflu, pentru că tu ai vorbit adineauri inclusiv când ai răspuns legat de performanță, despre un anumit tip de antrenament în funcție de ce sport vrei să practici, în funcție de ce rezultate vrei să obții și așa mai departe. Dacă ne uităm la rezultatul dorit ca fiind o viață mai lungă, dar și mai sănătoasă,
din ce compunem antrenamentele sau din ce compunem viața asta mai sănătoasă, din punctul de vedere al mișcării fizice. O să mă întorc din nou la foi ca să pot să răspund cu acuratețe cât mai mare, dar înainte de asta aș vrea să precizăm și următorul lucru. Cu toții știm că o viață mai longevivă și mai sănătoasă poate să fie adusă și datorită faptului că nu consumăm alcool, că nu consumăm droguri, că nu fumăm și așa mai departe. Chestiile astea poate să crească riscul de a scădea longevitatea undeva de 2 ori mai mult sau de 3 ori mai mult la un anumit timp anume în viață. Adică nu e obligatoriu, cum e cazul anumitor persoane care trăiesc foarte bine și făcând lucrurile astea, dar e un risc exponențial pe care trebuie să-l luăm în calcul. De asemenea, ceea ce s-a văzut din studii, și de asta am zis că mă întorc înapoi la foile mele, Peter Attia, ceea ce ne spune Peter Attia este că dacă am putea crește componenta cardiovasculară, adică să lucrăm esențial pe componenta cardiovasculară pe care o să o vorbim imediat, mult mai în detaliu decât ceea ce vorbim acum, riscurile astea ar putea să scadă până de 5 ori mai mult. Și spun asta pentru că el a subliniat-o cu mare importanță în felul în care a spus că nu există nici măcar o pastilă sau ceva în lumea asta, din câte știm noi, care poate să scadă riscul ăsta atât de mult. Da? Și aici nu e vorba de la un anumit punct în viață, ci e vorba de viață în general. Da. Dacă facem chestia asta, putem să avem o calitate mult mai bună a vieții și mult mai longevivă. Excelent. Bun, deci avem componenta cardiovasculară, vorbim imediat mai în detaliu despre ea. Ce altceva mai putem să mai luăm în calcul? Mai putem lua în calcul deci putem lua în calcul componenta cardiovasculară, care va fi compusă înapoi la foi, din antrenamente pe partea de zona 2 și zona 5, despre care vom vorbi puțin mai încolo, și vom mai avea parte și de antrenamente de stabilitate și antrenamente de forță, de care el spune că sunt esențiale dacă ar fi să ne gândim că vom ajunge la o vârstă mai înaintată, 90-100 de ani, spre exemplu, mergem în extrema actuală a vieții, că nu foarte mulți dintre noi ajungem la 90-100 de ani și într-o stare fizică bună și calitatea vieții. El ne spune că dacă vrem să ajungem acolo, ar trebui să ne comportăm în momentul de față ca atare, adică ce aș vrea să fac la 90-100 de ani. Aș vrea să pot să mă ridic singur de pe jos, fără să fiu ajutat și fără dureri și cu propriile mele forțe, care includ componenta de stabilitate, pentru că trebuie să mă ridic de jos, include componenta de forță, pentru că trebuie să am puterea să o fac, și componenta cardiovasculară, putem să vorbim din nou imediat despre ea, dar asta e în mare ceea ce aș vrea să ilustrez aici. Ok, acum aș vrea, Andrei, să le luăm pe rând ca să și înțelegem ce înseamnă fiecare dintre elementele astea. Hai să începem cu zona cardiovasculară. Cum definim zona 2 și zona 5? Ok. E foarte important ca oamenii să poată să înțeleagă ceea ce se întâmplă cu zona 2 și zona 5, că par foarte SF, poate pentru niște oameni care abia aud de lucrurile astea, și o să mă întorc din nou la foi. Și pentru a înțelege mai bine care este zona 2 și zona 5, haideți să vorbim puțin despre formula lui Karvonen, care calculează bătăile inimii pe minut în timpul exercițiilor sau în timpul efortului, mai bine spus. Pentru a măsura această formulă, va trebui să ne măsurăm bătăile inimii în repaus, care putem să o facem fie cu... Vlad, dacă poți să ne spui ceea ce folosești tu? Un ceas? Un Garmin, ceas Garmin. Ok. Un ceas Garmin, spre exemplu, care... Ceas de alergare. Ok.
ceas de alergare în care bătăile inimii ale lui Vlad poate să fie măsurate și dimineața când se trezește, dar și în momentul în care depune efort. Bun. Pe lângă asta, ceea ce mai avem nevoie să calculăm pentru a avea o precizie cât mai exactă, formula lui Carvon îmi spune așa: din maximum heart rate-ul pe care îl avem noi, trebuie să facem în felul următor. 220, asta este formula. 220 minus vârsta omului. O să mă iau pe mine ca și exemplu. 220 minus 24 este egal cu 196. O să intrăm puțin în formule ca să poată să facă oamenii de acasă, dacă doresc să aibă parte de astfel de tipuri de antrenament, ca să poată să fie exemplificat cât mai bine. Așa, bun. Deci, cu acest 196, ce facem cu el? Din acest 196, noi putem să aflăm unde este zona 2 pe care o avem noi și respectiv și zona 5. Okay. Zona a doua înseamnă că eu îmi pot folosi, că este măsurarea bătăilor inimii pe minut și inima mea este la o capacitate de 60-70% intensitate, ca să zic așa. Iar la mine bătăile pe minut ar arăta undeva între 146 de bătăi pe minut lowest heart rate și maximum heart rate ar fi undeva la 158 de bătăi pe minut. Pentru zona 2. Pentru zona 2 specifică pentru mine. Și cum o calculăm din acest 196 pe asta? Acest 196 este maximum heart rate, adică zona 5. Și putem să punem în descrierea episodului și un site unde poate să calculeze oamenii mai exact, sau anumite ceasuri poate să o facă pentru ei, pentru că poate să le calculeze automat, la fel cum are Vlad un ceas de alergat, în care e și mai precis, pentru că fiecare avem bătăi ale inimii în repaus diferite, unul față de celălalt. Tocmai de aceea eu o să vorbesc despre o generalitate în momentul de față și să o tratăm ca atare. Așa, deci pot să intru în detalii și despre ce înseamnă zona 2, zona 1, zona 2, zona 3, zona 4, zona 5 pentru mine, dar după cum puteți să vă dați seama, există mai multe valori la diferite zone în care noi o să ne axăm. Deci asta fiind spuse despre zona 2, despre maximum heart rate-ul meu și lowest heart rate-ul meu pe care ar trebui să-l mențin, iar la zona 5 voi folosi 90% sau 100% din toată capacitatea pe care poate să mi ofere inima în momentul de față, ca să zic așa, și la mine ar fi undeva între 183-196 de bătăi pe minut susținute ca să pot să rămân în zona respectivă. Și probabil o să mai fie și întrebarea, ok, dar noi cum putem să menținem zonele astea? Iar Peter Attia a spus că cel mai safe putem să o facem pe un airbike, putem să atașăm și o poză ca să înțeleagă oamenii despre ce e vorba, dar practic este o bicicletă staționară în care putem să ne măsurăm și prin voltaj și prin bătăi pe minut pulsul și să vedem dacă putem să menținem zonele respective. Deci ce înțeleg eu aici, Andrei, e că fiecare dintre noi are alte coordonate pentru zonele astea, da? Da. Mai am o curiozitate. Mai variază ele în vreun fel în funcție de alte lucruri? Adică eu pot să-mi scad sau să-mi cresc sau să variez în vreun fel zona 2 și ar trebui să mă uit în direcția asta? Nu aș spune chestia asta, deci nu. Formulele sunt date ca atare. Singura chestie care poate să o varieze sunt resting heart rate-ul, adică bătăile inimii pe minut în momentul repausului, pentru că poate se întâmplă ceva la un moment dat cu noi, nu știu, în viață, fie diferite patologii, dar vorbind pentru o persoană sănătoasă și un om sănătos care vrea să facă tipul ăsta de activitate, nu a zice.
Deci dacă ne întâlnim noi doi într-o zi să facem un antrenament în care să ne concentrăm pe zona 2 și pe zona 5, ce e important pentru noi, dacă amândoi avem scopul să ajungem la vârstă înaintată, să fim în continuare abili motric, nu este să ne uităm și să zicem, ia uite, eu am zona 2 la 140, tu ai la 160, respectiv zona 5, în alt interval numeric, ci mai degrabă e important să ne concentrăm pe a ne construi antrenamentul astfel încât să ne păstrăm în zonele alea. Înțeleg corect? Da, înțelegi corect. Nu e vorba de o competiție între noi și în general, între oameni. Nu ar trebui să existe competiția că eu am zona 5 la X bătăi pe minut și tu ai la Y bătăi pe minut. Nu. Fiecare suntem diferiți și trebuim tratați ca atare. Ok, bun, îți mulțumesc tare mult pentru clarificare. Ok, avem antrenamentul cardiovascular, zona 2, zona 5. Ai mai vorbit tu mai devreme de antrenamentele de forță și de stabilitate. Pe ele cum le definim? Antrenamentele de forță, pe scurt, sunt antrenamente în care noi facem exerciții fizice, în care noi ne folosim musculatura ca să învingem o forță exterioară, ca să zic așa. Spre exemplu, gantere, da? Vreau să ridic o ganteră, nu vorbim în scop de hipertrofie acum, vorbim în scop de putere, de forță, că asta ne dorim, nu putere. Pe scurt, cam asta e definiția antrenamentelor de forță și aș mai vrea să adaug un bonus pentru toți ascultătorii noștri care poate nu știu de unde să se apuce sau poate n-au informațiile la îndemână. Aș vrea să vorbesc puțin și despre cum arată un antrenament de forță, pentru că probabil cu toții putem să mergem la sală și să ridicăm greutăți sau să împingem greutăți sau să facem picioare. Există o formulă foarte simplă care se calculează pe repetiții maximale. Sunt diverse formule, dar e una despre care aș vrea eu să vorbesc, fiecare are abordarea personală. Și anume, haideți să ne imaginăm în felul următor. Eu mă duc la sală și fac împins la piept cu 100 de kilograme. Să zicem că eu aș putea să împing o singură dată acele 100 de kilograme, după care gata, aia mi-a fost toată forța, nu mai pot să duc mai departe. Și de acolo putem să ne calculăm repetiția maximală. O repetiție maximală pentru mine, cu împins la piept, înseamnă 100 de kg. Ok. Dacă vreau să lucrez pe partea de forță, o să vin puțin la foaie ca să vă dau cât mai precis. Deci dacă vreau să lucrez pe partea de forță, ar trebui să pot lucra între 80% din puterea pe care o am eu, să zicem, dacă am făcut cu 100 de kilograme, scad la 80 de kilograme. Și așa, în felul ăsta, pot face între 1 și 5 repetări. Formula e în felul următor. Între 80 și 100% din repetiția maximală pe care o pot face, asta se încadrează la partea de forță. Iar repetările pe care ar trebui să le facem în exercițiile respective, spre exemplu, dacă eu lucrez cu 80 de kilograme și am putut să ridic o singură dată 100 de kg, poate aș putea să reușesc între 1 și 5 repetări să împing din nou 80 de kilograme. Și aici seturile pentru exercițiile respective sunt între 1 și 3 seturi. Asta aș mai vrea să adaug pentru oameni. Ok, în regulă. Bun, deci 80% din capacitatea maximă, unde capacitatea maximă înseamnă pot să ridic o dată și de aia este. Da. Fac între 1 și 5 repetări pe set și între 1 și 3 seturi. Am înțeles corect? Exact. Bun. Între 1 și 3 seturi. Așa arată forța. Cum arată stabilitatea? Antrenamentul de stabilitate se referă la o rutină care vizează mușchii care susțin echilibru și stabilitatea. Spre exemplu, în mare parte ele sunt cele care sunt musculatura din zona trenului inferior. Pentru oamenii care de acasă nu știu, tren superior de aici până la nivelul șoldurilor, de la nivelul șoldurilor până jos la picioare, avem parte de trenul inferior. Ok. Sunt diferiți mușchi care fix cu asta se ocupă, stabilizează. Tocmai de asta avem... Eu pot să stau într-un picior, ăla este
e un semn că există stabilitate pe piciorul respectiv? Înseamnă că musculatura stabilizatoare care te ajută să faci mișcarea respectivă te ajută și e funcțională. Ok. Bun. Asta e, așa definim stabilitatea. Da. Excelent. Mă întorc la mixul de la care am pornit. Am vorbit, deci, despre faptul că atunci când ne uităm la viața asta pe care o vrem să o avem până la final mai sănătoasă, cu mai multă mișcare, avem sistemul cardiovascular, unde am vorbit despre zona 2 și zona 5, avem forță și avem stabilitate, corect? Corect. Bun. Aș vrea să-ți propun să facem un exercițiu de imaginație și să ne imaginăm pe noi sau hai să ne luăm un personaj, să ne-l imaginăm pe Bob, care vrea să ajungă la vârsta de 100 de ani și ce își dorește Bob este să fie un om funcțional atunci, adică vrea să poată să meargă la plimbare pe stradă, vrea să poată să își ridice cumpărăturile de la magazin în fiecare weekend când merge să cumpere, să poată să care plasele până acasă, vrea să poată să se joace cu nepoții, eventual să ia în brațe. Mă gândesc că nepoata mea acum pe la 7 ani a început să devină greuță. Bob vrea să poată să-și ridice nepoata de 7 ani în continuare în brațe. Cum ar arăta antrenamentele, cum arată mișcarea fizică pentru Bob sau pentru mine sau pentru tine, ca să ajungem în punctul ăsta? Înainte să începem să vorbim despre ele, că mi-a trecut prin minte acum și cred că vouă, oamenilor de acasă care ne urmăriți, v-ar plăcea să vedeți videoclipul acesta. Este vorba chiar de un bătrânel care e în ajunul Crăciunului, aproape de ajunul Crăciunului, se apropie ajunul Crăciunului și dorința lui este să-și poată ridica nepoțica de jos până sus, să o vadă în vârful bradului. Până sus în vârful bradului, ce exact. Frumos. Și începe cu câteva săptămâni înainte să se antreneze, în primul rând doar să poată să se aplece, să meargă într-o genoflexiune, ulterior de acolo ridicând o greutate care înseamnă nepoțica lui de X kg, pentru că fix cu greutatea aia lucrează, deci referință, mă antrenez pentru scopul de X. Așa e și pentru un atlet, așa poate să fie și pentru un om care are o dorință să facă ceva în viața asta, indiferent de vârsta lui. Și fix asta face, poate să facă genoflexiunile respective, începe să poată din ce în ce mai mult să poată să ridice greutatea respectivă până sus, iar în momentul în care se apropie Crăciunul și trebuie să pună nepoțica steaua în pom, poate să facă mișcarea respectivă. E un videoclip emoționant, e unul la care m-am gândit că fizioterapeuții chiar aduc o mare diferență în viața oamenilor, chiar și prin cele mai mici lucruri. Bun. Și acum putem să vorbim despre cum ar arăta un antrenament de zona 2, din zona 5, de forță și chiar și de stabilitate. Mă întorc înapoi la foile mele ca să pot să vă ilustrez cât mai bine și noi vorbeam că Peter Attia a spus că putem să ne menținem zona 2 și zona 5 cât mai bine pe un airbike. Asta nu înseamnă că nu am putea să o facem și pe altceva, dar gândiți-vă că dacă am merge în exterior, în lume, să încercăm să ajungem acolo cu bătăile inimii, poate în drumul nostru mai sunt și obstacole, mai sunt bicicliști, mai sunt oameni care vin, mai e un semafor. Nu putem să păstrăm constant. Nu putem să păstrăm o constantă. Da, în afară de colegul nostru Vlad, că el e super om. Ceea ce Peter Attia spune este că noi, ca să putem să menținem zona 2, în primul rând ea ar trebui antrenată 3 ore pe săptămână. Okay. El propune undeva la 45 de minute. Adică cred că ar fi undeva la 4 antrenamente, dacă zic bine. Sper că nu mă bate matematica în momentul așa de față. E. Ok. În care ar trebui timp de 45 de minute să menținem zona 2. Adică odată ce ajungem în zona respectivă, că poate să dureze câteva minute sau poate putem intra instant, din nou, depinde de corp. Da? Tocmai de asta e foarte fascinant că fiecare om e diferit și trebuie tratați ca atare. Zona 2 ar trebui antrenată 3 ore pe săptămână și ar trebui să menținem zona 2 timp de 45 de minute. Pe antrenament, da? Pe antrenament, da.
pe antrenament. Apoi, zona 5 o să fie solicitantă pentru majoritatea oamenilor, mai puțin pentru Vlad, și o să vă spun și de ce îl tot zic de Vlad, pentru că Peter Attia spune că ar trebui să facem acest tip de efort, să menținem zona 5, adică capacitatea noastră a heart rate-ului nostru între 90% și 100%, 4 minute, urmată de 4 minute de repaus. Și ar fi un mix între 4x4, în care 4 minute lucrez, 4 minute stau. Și vom face asta de 4 ori. Deci 16 minute ar fi în total de lucru și 16 minute ar fi de pauză. Și asta voiam să vă zic, de ce zic asta de Vlad. Vlad a alergat și când m-am uitat pe ceasul lui, eu am rămas uimit. Vlad este colegul nostru din spatele camerelor, pentru cei dintre voi care nu au auzit sau nu l-au văzut în conversații până acum. Așa. Vlad, te rog să mă corectez dacă greșesc, dar eu cred că am văzut pe ceasul lui că a menținut zona 5 fără pauză, timp de 1 oră și 16 minute. Exact. Timp de 1 oră și 16 minute. Eu când am văzut, am crezut că nu e real, dar Vlad are și în spatele lui o viață activă. El a fost sportiv de performanță, a fost volebalist, a fost biciclist. Vlad, corectează-mă dacă... Ciclist, scuze. Corectează-mă dacă greșesc. Și handbalist. Și handbalist. Deci Vlad își menține corpul la o stare foarte activă, nu moderată, ci foarte activă, iar în momentul de față știu că face și maratoane. Tocmai acolo am putut să văd acea zonă 5 atât de crescută. A fost fascinant pentru mine. Acolo avem performanța, da? Da. Menținerea, despre care vorbim noi astăzi, în termeni și în cifre mai puțin de motivante, o avem la 4 minute, cu 4 minute de pauză, și 4 astfel de seturi, da? Și 4 astfel de seturi. Bun. Pentru oamenii care nu pot să mențină 4 minute, nici eu nu cred că pot, o să încerc. N-am făcut încă tipul ăsta de antrenament, am început cu zona 2, zona 5 încă n-am antrenat-o, pare puțin înspăimântătoare. Da? Deci inclusiv eu, cadru medical și om care e activ, nici eu nu am făcut-o încă, dar o să o fac și o să spun cum a fost și pentru mine. Așa arată sistemul cardiovascular. Deci, dacă ar fi să facem, să zicem, un antrenament care e doar de sistem cardiovascular, o să lucrăm 45 de minute în zona 2 și apoi o să ne mai mutăm 16 minute active, 32 cu pauze, în zona 5, corect? Da, și asta am uitat să precizez. Peter Attia spune că antrenamentul ăsta din zona 5 trebuie făcut o singură dată pe săptămână. Ok. Deci nu o să fac 4 antrenamente, alea sunt separate. Nu, și în niciun caz nu o să le combinăm între ele. Ok. Deci nu o să combinăm antrenamentele din zona 2 și zona 5 între ele și nici nu o să combinăm. Bine, aici n-a dat neapărat o regulă, dar cred că rămâne la îndemâna fiecărui om și aici vorbesc mai exact, două chestii vreau să punctez. Una, în zona 5, dacă nu putem să menținem 4 minute pentru început, e ok să încercăm să ajungem acolo. Nu din prima să reușim să menținem 4 minute cu 4 minute pauză timp de să facem 4 seturi. Dar e important să ne păstrăm cubul ăsta? Adică dacă pot să țin 2 minute, fac 2 minute cu 2 minute și 2 seturi sau important e să împingem până ajungem... Cât de mult e capacitatea noastră la momentul respectiv. Da, adică dacă putem să menținem un 4 cu 4 minute lucru, 4 minute pauză, din spuțele lui este suficient. Că tu poți mai mult, asta e altceva, rămâne la latitudinea ta, dar conform a ceea ce a spus el, acolo trebuie să rămânem și dacă nu putem încă să ajungem la 4 minute cu 4 minute pauză, trebuie să începem de unde putem și să progresăm de acolo. Ok, deci așa arată zona cardiovasculară. Cum arată antrenamentele de forță pentru acest personaj al nostru care ajunge la 80 plus ani și în continuare face antrenamente de forță, Andrei? Haideți să ne gândim ce ne-am dorit noi să facem la vârsta respectivă, inclusiv Bob. Bob poate vrea să meargă la WC-ul turcesc, spre exemplu, și
La o vârstă înaintată trebuie să fim capabili să stăm în izometrie. Pentru cei de acasă care nu știți ce înseamnă partea asta de izometrie, trebuie să mențin o anumită tensiune constantă pe mușchi și anume, dacă vreau să stau pe WC-ul turcesc, trebuie să cobor într-o genoflexiune fie cât de jos posibil, fie dacă nu cât de mult poate el, trebuie să mențină tensiunea aceea musculară fără să cadă pe jos. Da? Pe asta o să exemplificați tu și Vlad și în partea practică a episodului Bineînțeles, ăstuia, da. da? Astăzi Bun, veți avea în episodul de astăzi exerciții specifice pentru fiecare mișcare pe care Bob vrea să o facă. Deci asta fiind una cu WC-ul turcesc. Spre exemplu, pe partea de aici ar putea intra atât componenta de forță cât și de stabilitate. Poate vreau să-mi car cumpărăturile de la magazin până înapoi acasă. Asta înseamnă că sunt exerciții specifice chiar și în domeniul nostru, se numesc Farmer's Walk, mersul fermierului, în care ținem greutățile, o să fie Vlad exemplificat aici, greutățile sunt ținute pe lângă corp și tot ceea ce trebuie să facem este să rezistăm contra greutăților respective și în același timp să ne și stabilizăm, adică să nu punga asta e mai grea, mă înclin pe partea asta sau mă înclin pe partea cealaltă. Acolo există un rol și pentru musculatura stabilizatoare a spatelui, a trenului inferior, etc. Și aici când vorbim despre exercițiile astea de tip Farmer's Walk, mersul fermierului, Andrei, mă gândesc inclusiv la mine, când merg la cumpărături, de foarte multe ori nu pun o pungă de 4 kg pe stânga, una pe dreapta, de cele mai multe ori e una de peste 10 pe unul dintre umeri și cu aia mă duc acasă. Mă gândesc că poate Bob o să facă și el la fel. Și întrebarea este să pot să mențin o postură dreaptă chiar dacă am mai multă greutate pe o parte a corpului. E ceva ce ar trebui să ne dorim și dacă da, ține mai mult de forță sau de stabilitate? Tot la fel aș putea să spun că e un mix, pentru că cum avem Farmer's Walk, mai avem și un exercițiu care e ca și cum aș vrea să merg cu servieta în mână. Putem vedea asta la oamenii, la avocați, la medici, nu știu, de fapt în ziua de astăzi la orice persoană care își cară o geantă destul de mare după ea. Avem parte de stabilitate, atât pe partea de stabilizatori ai coloanei lombare, dar și pe partea de tren inferior și în același timp avem nevoie de forță ca să cărăm o greutate atât de puternică într-o singură mână, eventual poate mai facem schimbări stânga-dreapta. Bineînțeles că într-o lume ideală nu este recomandat așa ceva. Avem pungile egale în greutate, nu există așa ceva. Scopul e să putem să ducem cât mai mult, să știm că putem duce în primul rând, că la o vârstă înaintată automat nu vrem să riscăm anumite lucruri. Și bine că mi-ai spus chestia asta, pentru că, uite, un lucru foarte important pe care l-am uitat și aș vrea să-l menționez, densitatea osoasă crește în momentul în care noi facem antrenamente cu greutăți sau orice altceva care să ne supună la treabă, ca să zic așa. Avem nevoie de chestia asta. Dacă ne ferim de mișcare și dacă ne ferim de încărcare optimă, încărcare mai mare, încărcare de 80%, de 100%, putem să deteriorăm mult mai rapid prin a încerca să-l protejăm decât să-l expunem. Corpul a fost făcut să fie expus. Toată componenta asta musculoscheletală trebuie să fie expusă dacă o vrem să fie activă. Pentru asta a fost făcută. Altfel, de ce ar mai fi rolul mușchilor noștri să facă X lucru sau tendoanelor sau ligamentelor noastre să mențină anumite lucruri. Deci, trebuie să le expunem. Dacă le expunem, o să putem să fim mult mai bine pe viitor. Chiar dacă probabil începem cu niște dureri. Putem să fim supravegheați de specialiști care să ne spună dacă e bine sau nu.
Sper că ți-am răspuns la întrebare. Mi-ai răspuns și îți mulțumesc tare mult pentru clarificări. Bun, am vorbit la zona cardiovasculară și de un număr de antrenamente. La forță și la stabilitate, cât ar fi recomandat? Facem calculul cu 7,2 cei de la început minus cât am petrecut în zona cardiovasculară sau câte antrenamente facem? Studiile astea nu ne-au zis un număr exact, dar pot să vă spun din expertiza mea de profesionist și de specialist. E indicat, putem să facem și câte un singur antrenament, fie de forță, un antrenament de forță sau un antrenament de un antrenament de forță și un antrenament de stabilitate pe săptămână, dacă avem timp. Eu știu că poate sunteți foarte mulți acasă care spun, dar cum pot să fac și aia, și aia, și aia, și aia, și aia, și aia, și aia. Cred că important este să fim consistenți, pentru că ceea ce vorbesc eu aici vorbesc teoretic, putem face și un plan mai exact, dar contează să avem o continuitate a tot ceea ce facem, fie că e zona 2, fie că e zona 5. Iar acum, întorcându-mă înapoi la antrenamentele de forță, cred că și o dată la 2 săptămâni sunt ok pentru oamenii care nu au suficient timp, dar își doresc să facă ceva. Amintiți-vă ce am spus la început, e mai bine să facem ceva decât să nu-l facem deloc toată viața. Deci, într-o lume ideală, putem să adăugăm un antrenament de forță pe săptămână și un antrenament de stabilitate pe săptămână. Dacă nu putem, le alterăm între ele sau, în anumite cazuri, dacă suntem capabili, putem să facem în aceea sesiune un mix între antrenamente de forță și un mix între antrenamente de stabilitate. Mulțumesc tare mult. Uite, dacă am calculat eu bine, Andrei, avem 4 de cardiovascular din zona V2, 1 din zona V5, respectiv 2 forță plus stabilitate. Asta înseamnă 7 antrenamente pe săptămână. Ce vreau să te întreb e că mă gândesc că e probabil ca mulți dintre oamenii care ne ascultă să nu poată să aloce sau să nu simtă că pot aloca 7 antrenamente în fiecare săptămână. În scopul ăsta de a fi mai degrabă consistenți decât extrem, extrem de riguroși până la un punct la care nu e sustenabil pentru noi, care ar fi mixul? Îmi păstrez cele 4 antrenamente de V2 și pe cel de V5 și răresc antrenamentele de forță sau e mai degrabă util să păstrez proporția asta din 4, 2, 1? Aici cred că contează foarte mult și viața pe care o duce fiecare om. Adică dacă e să o personalizăm, dacă ai o viață foarte activă și totuși vrei să faci câte un lucru din fiecare, dacă ești super om și vrei să faci chestia asta, super. Ai 7 antrenamente pe săptămână. Dar în același timp și pentru mine ca specialist, evident că nu strică atâta exercițiu, dar putem începe, spre exemplu, pot să dau mai multe alternative. Putem într-o săptămână să ne focalizăm doar pe componenta cardiovasculară. Următoarea săptămână putem să facem antrenamente de forță stabilitate. În felul ăsta nici nu o să ne plictisim. Probabil la început o să avem anumite zile în care iubesc ziua aia, e de stabilitate. Urăsc ziua aia, stau în zona 5x minute, mă omoară Andrei sau orice altceva. Deci cred că important e să găsim un echilibru pe care putem să-l păstrăm în permanență, dacă vrem să avem scopul ăsta. La 100 de ani vreau să-mi ridic nepoata și strănepoata până sus în brad și așa mai departe, ca să poată să pună steaua respectivă în pom. Vreau să fiu independent, nu vreau să am parte de oameni care să mă ajute sau să depind de cineva, să mă simt ca o povară, nu știu. Diferite sentimente pot apărea. Și să fim consistenți. Ok. Asta ar fi. Mulțumesc tare mult, Andrei. Mulțumim și vouă că ne-ați urmărit. Asta a fost bucata teoretică a exercițiului nostru. În continuare, or să urmeze niște exerciții practice pe care le exemplifică Vlad și împreună cu Andrei, care o să explice. Unul din exercițiile pe care o să vi-l ilustrăm astăzi se numește Farmer's Walk și specific podcastului nostru pe care l-am avut. Acest exercițiu va ajuta pentru persoanele care merg la cumpărături, spre exemplu, la o vârstă avansată și va trebui să-și care cumpărăturile. Deci colegul meu Vlad o să ilustreze acest exercițiu și pe parcursul exercițiului eu voi
vă voi ghida cu niște tips and tricks pentru acest exercițiu ca să fie cât mai eficient. Vlad, poți să pleci de aici din stânga mea? Pe parcursul exercițiului, Vlad o să meargă într-o linie dreaptă, va merge lent, controlat, cu spatele drept și pașii să fie cât mai mici posibil. Vlad, poți să începi. O idee mai... Așa e perfect. Spatele drept, mers înainte, acesta va ajuta și la stabilitate pe cât și la puterea pe care o vom întâmpina și vom avea nevoie de ea ca să ne cărăm cumpărăturile până acasă. În următorul exercițiu, Vlad va lua o poziție de izometrie și conform a ceea ce am vorbit în podcast, va fi un exercițiu specific fie persoanei aceleia care voia să-și ridice nepoțica și să o ridice până sus ca să poată să ajungă până la vârf, dar foarte important, în primă fază, el va trebui să învețe să poată să stea într-o poziție de genoflexiune și să o mențină mai mult timp. Deci, prin urmare, unul din exercițiile specifice pe care putem să le facem ca să rămânem cât mai mult în poziția respectivă este să o antrenăm. Deci, Vlad va merge într-o poziție de genoflexiune și va rămâne acolo cât de mult posibil. Evident, nu o să stea 2 minute la cameră acum, dar asta va fi ideea pentru exercițiul pe care îl vom ilustra. De preferat ar fi să rămânem câte 30 de secunde și putem să facem undeva la 3 sau 4 seturi. Acesta a fost exercițiul de izometrie. Continuând cu ceea ce am vorbit în podcast despre persoana care voia să-și ridice nepoțica în brațe, la o vârstă avansată, Vlad va coborî acum din nou într-o poziție de genoflexiune și specific exercițiului de data trecută pe care l-am avut pe partea de izometrie, acum Vlad nu va trebui doar să stea în poziția respectivă, ci va trebui și să ridice un obiect în mână, în cazul nostru de 10 kg. Să spunem că subiectul pe care l-am avut de discuție în podcast avea o nepoțică care avea 10 kg și Vlad asta va încerca să ilustreze în momentul de față. Vlad, poți să cobori într-o poziție de genoflexiune și din poziția asta Vlad va trebui să țină și ganterele în fața sa, iar acesta este unul din exercițiile specifice pe care le-am discutat. Continuăm cu exercițiile specifice pe care le-am discutat, tot despre persoana pe care o avem în podcast, cu nepoțica. În continuare, pentru că vrem să ridicăm nepoțica până sus ca să poată să pună steaua în pom, Vlad va trebui să coboare într-o poziție de genoflexiune, acum. Va trebui să ridice ganterele de 10 kg, după care va trebui să se ridice și să împingă ganterele cât de sus poate el. Vlad, poți să începi? Sus? Acesta este unul din alte exerciții specifice protocolului nostru. Următorul exercițiu se numește Turkish Get Up. Este făcut în special pentru persoanele care doresc să se ridice de pe sol și prin urmare o să-l rog pe colegul meu Vlad să exemplifice acest exercițiu. Vlad, dacă poți să te pui pe spate. Pentru acest exercițiu, ideal ar fi să folosim un kettlebell, dar noi tot ceea ce avem la îndemână este o ganteră în momentul de față. Deci, ideal ar fi un kettlebell pentru că poate să înglobeze palma sau pumnul. Pentru exercițiul respectiv, Vlad va trebui să despartă picioarele. Mai departe, piciorul lui drept trebuie să fie pe sol. În continuare, va trebui să ia o ganteră în mână sau un kettlebell pe care va trebui să-l împingă la maxim în sus. Bun. Mai departe, mâna lui stângă trebuie să meargă ușor în lateralul corpului pentru că va avea nevoie de forță și de sprijin ca să poată să se împingă. Iar primul pas va fi să împingă în palmă ca să poată să se ridice pe cot. Mai departe, de aici, Vlad va trebui să împingă în palmă ca să se ridice cu totul. Apoi, piciorul lui stâng va trebui să vină sub el, iar de aici trebuie să împingă cu palma în sol ca să poată să se ridice, să pună piciorul stâng sub el mai bine
și mai departe trebuie să se împingă ca să revină drept, într-o poziție verticală cu trunchiul și de aici va trebui să se împingă în piciorul lui drept ca să poată să rămână în aer. Aceasta este varianta de ridicare din Turkish Get-Up. Acesta a fost exercițiul. Mai departe, vă vom ilustra 4 exerciții pentru stabilitate. 2 vor fi făcute fără accesorii, adică fără minge de stabilitate, cea pe care o am eu în față. 2 vor fi făcute cu mingea de stabilitate. O să le facem în paralel. Ambele exerciții sunt la fel pentru început, dar cei care vor să meargă la nivelul următor, cei care pot să facă exercițiul pe care Vlad îl face în momentul de față și care nu au entorse, ca să nu existe riscul de accidentare pe parcursul exercițiilor pe care urmează să le faceți, exercițiile arată în felul următor. Exemplific mai întâi pentru mine. Să zicem că vreau să lucrez pe partea de stabilitate fie pe glezna mea stângă, fie pe glezna mea dreaptă. Eu o să aleg glezna stângă. Vlad poate să aleagă ce gleznă dorește el. Tot ceea ce va trebui să facă, tot ceea ce va trebui să fac este să-mi plantez piciorul puternic pe minge și să mă ridic, în timp ce genunchiul meu drept va fi ridicat sus la 90 de grade, iar Vlad va trebui să împingă pe un picior și cu cealaltă să rămână în aer, în timp ce își duce genunchiul sus în aer, la 90 de grade. Pentru aceste exerciții puteți să stați 30 de secunde, fie așa cum stă Vlad, fără minge de stabilitate, sau pentru cei care au minge de stabilitate și poate să facă acest exercițiu fără pericol de accidentare, poate să stea pe mingea de stabilitate. Acesta a fost primul exercițiu. Pentru următoarele exerciții ce vor fi ilustrate pe partea de stabilitate, îl voi avea pe colegul meu Vlad, care va ilustra primul exercițiu și este specific pentru oamenii care încă poate nu au ajuns la nivelul respectiv în care poate să execute exercițiul sau cei care nu dețin o minge de stabilitate la domiciliu. Vlad, va trebui să te întorci către mine și la fel cum a fost la exercițiul precedent, poziția de plecare este de pe un picior. Bun, perfect. De aici, tot ceea ce trebuie să faci este să te apleci în timp ce ții spatele drept, bagi pieptul înainte, te apleci înainte. Foarte bine. Piciorul din spate, dacă ai putea să-l ții și mai extins, perfect. Iar de aici va trebui să te ridici, tot cu spatele drept, lent. Și genunchiul tău drept va trebui din nou să ajungă la 90 de grade. Asta este pentru varianta lui Vlad. Exercițiul poate să fie făcut și cu ganteră, în mâna cu care Vlad s-a plecat către sol, pentru cei care vor să aibă parte de o dificultate mai mare, iar cei care dețin o minge de stabilitate, tot ceea ce trebuie să faceți este să plantați din nou piciorul cel care trebuie să stabilizeze, îl plantați ferm pe minge, vă ridicați pe minge, genunchiul drept trebuie să ajungă la 90 de grade și de aici tot ceea ce va trebui să fac este exact ceea ce a făcut și Vlad, să mă aplec înainte, după care să revin cu genunchiul drept înapoi la 90 de grade. Și arată cam așa, în timp ce îmi țin spatele drept, cobor, pot să am și gantere, pot să am și minge medicinală, pot să am tot ceea ce îmi doresc ca să duc la următorul nivel. Mai departe mă ridic drept și acesta este exercițiul 4 de stabilitate. Pentru exercițiile specifice forței. Noi nu vom putea antrena și ilustra în zona aceasta toate exercițiile posibile care există pe pământ sau o parte din ele care ar fi esențiale, însă sfatul pe care pot să vi-l ofer ar fi următorul. În cazul în care este vorba de a lucra la domiciliu, vă pot încuraja să achiziționați fie benzi elastice, fie gantere, dar ajustabile, pentru că ganterele ajustabile în funcție de ceea ce alegem să antrenăm, fie că este trenul inferior sau trenul superior, și anume, poate vrem să antrenăm împins, cum ar fi musculatura din zona pectoralului, musculatura umerilor, musculatura tricepsului, toate aceste grupe musculare sunt grupe musculare care împing. Sau fie că vorbim de exerciții specifice pentru
tras, cum ar fi zona grupelor musculare a spatelui sau grupele musculare ale bicepsului sau chiar și zona trapezului, care este confundată de multe ori de oameni cum că ar fi trapezul numai aici, însă este o mare porțiune a spatelui. Sau zona trenului inferior, care coboară încă de la șolduri până jos la picioare. Va trebui să avem gantere ajustabile, pentru că în anumite zone fie putem să lucrăm numai cu un singur kilogram sau în altele putem ajunge până la 20 de kilograme sau chiar și mai mult de atât în funcție de ganterele pe care le aveți. Iar formula pentru forță o puteți găsi înapoi în podcast, în locul în care am vorbit despre ea, și vă recomand să luați orice exercițiu specific fiecare grupe musculare pe care doriți să le antrenați, fie că este vorba de piept, fie că este vorba de spate, triceps, biceps și așa mai departe, puteți să mergeți acolo, să vă luați formulele și să antrenați specific zonele respective. Așa, ar trebui să fie alergarea în zona 2. Eu o reprezint în alergare. Zona mea 2 se află între 137 și 151 de bătăi pe minut și ar trebui să poți să ții o conversație destul de normală, fără să gâfâi prea tare. Așa, trebuie să arate zona 5 de efort, unde să nu poți să menții o conversație normală. Zona mea 5 este la peste 175 de bătăi pe minut. Acum am avut 191. Bun, ne-am întors pentru un ultim minut. Pentru cei dintre ascultătorii noștri care vor să lucreze cu tine, vor să vadă ce faci, vor să te contacteze, unde te găsesc, Andrei? Poate să mă găsească pe Instagram, pe Facebook și cât și pe e-mail. O să le lase Vlad în descriere, cu siguranță, echipa Mind Architect, sau nu știu dacă o să fie ilustrate pe ecran, dar acolo puteți să mă găsiți și vă mulțumesc foarte mult. Dragilor, sperăm că ați rămas până aici în episodul nostru. Sperăm că exercițiile practice v-au fost și ele utile. Noi credem foarte tare în lucrul ăsta și sperăm că am mai adăugat o cărămidă la subiectul sănătății fizice și importanței pe care asta o are în bunăstarea noastră cu totul. Vorbit săptămâna trecută despre experiențe somatică, astăzi am vorbit împreună cu Andrei Anca despre ce putem să facem cu corpul nostru în scopul de a ne ridica nepoții în brațe la bătrânețe și săptămânile viitoare o să vorbim despre respirație, respectiv importanța alimentației. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau în alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nici nu trebuie considerat substitut pentru consultație psihologică sau muncă terapeutică.